cunoașteți despre cei că în ultimii 15-20 de ani România ne ajută Republica Moldova, de exemplu, cu peste 1000 de grădinițe renovate? Ce părere aveți despre Din acest? 90. N-ați mers prin alte sate, poate să vedeți cum au fost grădinițe renovate. Gaz și curent electric în centralele din Ucraina au fost bombardate și la noi s-au stins cu curentul electric. Burse pentru studenți, microbuze pentru elevi care circulă la școală, duc elevii la școală. Cum vi se pare? Ar fi bine să primim în continuare astfel de asistență? Da, pentru popor e bine. De exemplu, avem o petiție pe care o trimitem către Senatul României. Da. Și cerem în continuare asistență cu apărare comună față de agresiunea din Rusia, ca să menținem pace și liniște în țară, să nu ajungă războiul aici la noi, că nu ar fi bine. E asta că cu Rusia eu și de acord, asta părerea mea, eu spun. Că numai cu Rusia, cu toate țările să trăim, cum trăim bine. Nu trebuie numai să ne bazăm pe România, ori pe Ucraina, ori pe Rusia, ori și de acord cu tot vecinul să trăim bine. Dacă trăiești cu vecinul... Da, de exemplu, noi să fost în locul Ucrainei. Nu, da, Doamne, da. Să ne atacat Rusia, dar noi am fost în locul lor în anii 91-92, când în Transnistria. Și nu de Doamne să fim și noi. Și atunci, după ce ești atacat, îți schimbi părerea despre... Asta e tot e părerea mea. Și atunci la Transnistria și amul la Ucraina, mândria și... Asta e egoistă. Că dacă mai pleci capă, ea nu stai, dar dacă și-ți mândru, stai. Nu trebuie și mândre și tare. Păi noi, atunci dacă vorbim despre aceasta, de ce noi în țara noastră nu toți vorbesc limba noastră? Dar vede că nu e Noi nu suntem mândri, pentru că noi ne-am dat după Da, dar dacă s-o hotărât limba de stat și bășă, deși scriu ea că chiar am închis unele programe, au deschis Rusia. Televiziunile cele s-au închis pentru că au fost multe noutăți false. Da, mutare drept spun. E că din partea la asta eu nu sunt de acord. Da, dar dumneavoastră vă plăcea acele posturi pentru că acolo era divertisment. Da, una am și mă uitam. O habă de vreme, 3 săptămâni a fost închis numai programul 1 oră atât. Dar nu e frumos așa, mai întreabă poporul, mai îmblă prin sat, mai vrea... Ce vrea doamna președinte și e face, dar poporul e la... Dar despre ce să vină investiții din Europa ca să creeze locuri de muncă? Sau poate că trebuie să vină și... Că, de exemplu, în sate este problemă, tinerii pleacă, nu au locuri de muncă. Păi asta, dar pleacă așa în copil, acum și o Anna are și să ducă acolo și ne așteaptă acolo. Să fie dezvoltate drumurile, apa și trasă și canalizarea în sate. Vedeți ce drumuri noi avem. Da. Ajutor cu pensiile și leacuri, medicamente pentru bolnavi. Asta e o întrebare care nu se uită nimeni la noi. Chiar și în aceeași Românie pensiile sunt de 2-3 ori mai mari. Da. Lupta cu corupția și birocrație ca să se dezvolte țara mai repede. Să luptă, dar nu știu cu cine să lupte, câteți bandiți. Corupția cu mine, cu altul de mine, și păcătos care... Vedeți că corupția persistă în toate țările, însă nu e la așa nivel de dezvoltat cum este la noi în țară. Da, și tot așa înainte și merge. Și dacă sunteți de acord să ne ajutați cu o semnătură? Ce că nu mă atende nimic, eu asta și v-am spus orice cetățean are dreptul la petiția. Eu am muncit o viață și am ajuns și am ieșit cu 960 pensii la o uzină. Cu dus salariu, dar pe atunci primim 350-400 de ruble, cum era. Și salariul ăla era destul de mare. Și salariul mic. Dar am muncit o viață și am mult tot muncesc acum.